Viața bună. Este ora 4:30, aproape de 5. Și ne îndreptăm către temple. Asta e cel mai mare templu, Angkor Wat. Cel mai mare din lume e templul ăsta. Sunt mulți turiști în față, vedeți? Hai că dau un pic de zoom să vedeți cum se vede de aici templu. Dacă e așa cum pare de aici la distanța asta de 1 kilometru cât e, deci că e cât un zgârie în oră. Viața bună. Dorm greu aici, e prea cald. La cazare avem un ventilator, dar suntem, cazarea e ca la noi în țară. Ca la noi în țară, undeva la cineva în curte și e perfect așa. Modest. Toată noaptea cad mango pe căsuță. Ne trezim, luăm un mango. Hai te hidratezi. Cu surioara mea. Ne apropiem de templul principal de Angkor Wat, Cambodgia. E o căldură aici, frate, la ora 5, cred că acum mai cam 5. Nu-ți vine să crezi. Nu te dăm mlaștină. Aici sunt niște mlaștini imense, stânga-dreapta. Până și drumul ăsta, vedeți spre templu. Tot e pavat cu bolovan din ăștia mari și fain. Și unis perfect, nu înțeleg cum o tăiat fiecare. Bine, mai sunt și completări moderne, dar și drumul e fain. Cum suntem la intrarea în templu, deci intrarea în curtea, în complex. Asta e doar poarta de intrare. Impunător. Impunător și doar poarta de intrare. Tot făcut din piatră. Spre clădirea principală acolo, în spate, cum se vede. Cred că nu cred că este român care nu a văzut la Discovery în anii 2000, anii 90, 95, poate chiar până în 2010, documentare despre templul Angkor Wat din Cambodgia. Deci cred că eu știu de el de vreo 25 de ani, poate chiar 30 de ani, de pe Discovery, desigur. Și atunci am zis că nu, când o fi mai mare, voi veni și eu să văd templul din Angkor Wat. Dragilor, e imens. Deci vedeți-vă că asta e fundația drumului, vedeți? Spre templu. Până și fundația e tot ascultată. Dacă ne uităm frumos în dreapta, ajungem chiar cu privirea spre templu. Acum e ora 5 și ceva, 5:30, dar deschis va fi doar de la ora 6 dimineața, desigur. Și atunci ne uităm pe aici prin jur un pic. Asta e tot pe fundația drumului, vă dați seama, pe fundația drumului s-a așa sculpturi. La noi în țară nu sunt stare să facă un drum să țină mai mult de un an. Și aici după 1000 de ani încă știau sculpturile pe drumuri. 턱진이 어색하게 웃는 게 상당히 내 6시 15분 했던데. 그럼 괴물이래, 괴물이.
Vezi, toți turiștii așteaptă răsăritul pentru a vedea reflexia templului în lacul din față. Ce știm despre Angkor Wat? De pe Wikipedia putem afla că Angkor Wat este cea mai mare construcție religioasă din lume. Hai că repet ca să intre mai bine în cap, să minte și mie. Deci este cea mai mare construcție religioasă din lume pe o suprafață care acoperă 162 de hectare. Acum nu templu în sine, toată locația, tot situl, tot ceea ce 162 de hectare e ceva, trebuie să recunoaștem. Și a fost construit în secolul al XII-lea de către regele cu nume tare ciudat, Surya Varman al II-lea, secolul al XII, da? Undeva de prin 1100, probabil. Și acest rege Surya Varman era un rege Khmer. Ce înseamnă de fapt Angkor Wat? Angkor Wat înseamnă orașul templu sau orașul templelor. Și zice că a fost împărăsit aproximativ 800 de ani. Doar acum, în secolul 20, s-a început reabilitarea lui, să zicem așa. Zice că a fost acoperit de junglă. Când îl luăm pe cărțile de istorie, zice că în 1122 s-a început construcția templului, iar în 1150 s-a terminat. Adică în 30 de ani au terminat ei așa templu. Ireal. A venit și momentul mult așteptat, ora 6 fix, să putem merge să vedem templul Angkor Wat. După ani și ani. Am ajuns în Cambodgia, mă, fraților, vă dați seama? N-am intrat pe poarta principală pentru că am vrut să vă arăt aici zona asta din stânga, până nu sunt plin de turiști. E imens, n-ai ce să... E imens, pur și simplu imens. Așa ce vezi la televizor e o parte din realitate, da? Când ajungi aici de fapt și vezi ce construcții sunt aici și ce unghiuri, ce structuri, ce piatră folosită și ce frumos că au păstrat și pomii ăștia și nu i-au tăiat. Și pe jos se vede iar o grămadă de ruine căzute, păstrate de ei. Uite ce fain e că aici am prins fără turiști, vedeți? De-aia m-am băgat mai rapid pe altă poartă decât pe a principală. Superb, superb. Statuile astea lor superbe, o muncă de numai nu poți să-ți imaginezi. Ce fain că nu e nimeni aici când am venit eu. Așa da. Dăm jos colopul. Ei, ce fain e, omule. Doamne, feșa. Uite ce statui. Uite ce basoreliefuri. Încă eu nici nu mă uit la ecran, că mai mult mă uit cu ochiul meu liber ca să mă bucur de momentul ăsta. Apoi dacă ceva nu-i filmat bine, să nu vă supărați pe mine, că și eu mă bucur de momentele astea. Uite acolo trei fete, dar toate au sânii lucioși, că toată lumea vine și pune mâna pe cheptul lor. Dați seama, 30 de ani de construcții și au făcut ceva ce cred că noi am face asta în, cine știe, neamul de acum, nu Daci, că Daci au făcut ei tot ce-a trebuit. Orașul templu, Angkor Wat. Deci, dragilor, templul este impunător. Mult mai fain decât poți să vezi pe cameră sau pe televizor sau pe orice
ce ține de ecrane. Ecranul nu-i face dreptate acestui templu. Este ora 6 și vreo 5 minute și este umiditate în aer de 90%. Vă dați seama ce inconfortabil să fie aici. Dar merită. Hai să mergem mai departe să vedem ce mai găsim aici împreună, bine? O să încerc să mai tac și din gură, să vă bucurați și voi mai bine de templu în liniște. Nu cu gura mea mare. Deci acum, ca să înțelegeți, sunt doar la intrare, da? Doar poarta de intrare aici la templu mare. Și ia să trecem un pic mai departe acum. Și acum facem intrarea în... Cine știe ce-o fi, că nu mai zic că e chiar templul principal, că parcă văd că e altă poartă la altă intrare. Uite aici o fetiță frumos ne zâmbește. Partea cu picioarele s-a erodat cu timpul, din păcate. Uite acolo iară ce sculpturi frumoase. Dragilor, așa de cald e în templu că nu pot să-ți imaginezi. Ai cât de mare e. Oriunde mă uit încolo, sau în spate aici, vedeți? Ce mici sunt oamenii acolo. Și nu o să iau pe mijloc, că nu vreau să iau pe mijloc, o iau pe mare, pe din asta așa. Mă uite aici cât de mare, nu m-am luat. Hai, Doamne, hai ce e aici, acum văd numai. Mă, uite ce e aici. Câte figuri umane, vedeți ce e aici? Ce mamă, ce ai zis să cred, câte sculptură e aici, frate. Mă, uite ce e aici. Hai, Doamne, ce scene ai aici, ce scene de luptă, ce scene cu viață. Doamne, fer ce e aici, frate. Uite ce detalii. Cum, omule, dar cum? Deci nu poți să-ți imaginezi ce e aici. Și gândiți că a fost părăsită, a fost în ruină sute de ani, pe 700 de ani. Și totuși aici, dacă n-a plouat sub această cupolă, s-a păstrat extrem de bine. Hai, Doamne, ce e aici? Nu vine să cred. Uite cum lucește scara asta. Și uite cum lucește roata asta. Vedem ce vedem aici. Aici vedem un leu, un dragon, ceva care se luptă cu ceva mare rege acolo, care cu piciorul sus în aer, care, Doamne. Uite, unde mai pipăit oamenii s-au pus un pic de grăsime și au ieșit un pic în relief, un pic sculpturile. Uite aici un cap de cal, pot să văd. Unde nu au ajuns oamenii cu mâna, încă nu sunt așa, toate sunt mate. Uite aici detalii. Și armura de pe ei și tot și... Dar ce rege puternică poate asta să poată uni el așa mulți oameni că să facă așa operă de artă. Uite, asta încă are culoare pe el, încă puțin roșu, vedeți? Oxid de fier, am vrut să zic, mă scuzați. Deci, ireal ce aici. Uite, aici este un elefant, dar hai să văd. Mi se pare că văd o coadă de elefant, dar nu dau seama unde restul. Hai să descoperim împreună. Deci, aici este un luptător care se ține cu piciorul de... Nu, ține un picior de elefant, așa ai. Așa, și unde e restul elefantului? Uite, am găsit aici trompa. Și un alt picior de luptător. Uite că elefantul avea pe cap, vedeți, cu unul și uite aici scaunul pe care stătea conducătorul, care uite acolo în picioare dansează. Uite aici ce faine cu oxidul ăsta iar în spate, vedeți? Aici sunt 2 lei. Nu, dacă zicea cineva cu mâini, nu credeai până nu veneai, n-aveai cum să crezi sau să înțelegi ce e aici. Uite aici sculpturi.
Он верхом на Ханумане. Хануман это белая обезьяна. Красная вчера он был на представлении. Был. Говорят, что он там по залу Вот ходит. именно, да, он подошел. Ну вот. Такой он был. Рама это, да, на Ханумане? Dragilor, e mai fain decât mi-aș fi imagina vreodată că poate fi un templu. Chiar dacă a fost construit ca hindus, iar după aia a fost transformat la budism. Nu este un templu creștin, din păcate, dar ce e aici e real. Aici o fetiță de la pază își face vânt, săraca. Ne aflăm aici tot în aripa stângă. Da, de aici, dacă ne uităm atent, vom vedea că pornește un alt coridor extrem de lung. În această parte merge altul, după aia acolo în mijloc merge altul. De timp, hai să ieșim un pic aici afară, să vedem cum se vede un pic ce afară a ieșit soarele. A răsărit soarele la Angkor Wat. Uitați-vă aici ce construcție mare, imensă, impunătoare. Și gândește că s-a fost tot sub junglă. Poate chiar de asta și păstrat că a fost pierdută, că cine știe ce conducători au avut țara asta de lungul anilor sau ce alt imperiu mai trecut pe aici și probabil dacă nu o strica, o demolau, cum s-a întâmplat în restul lumii. Dar uite, vreți ce a fost expus naturii elementelor? S-a mai erodat puțin alte scene. Ce a fost în interior a scăpat perfect, parcă nici nu a fost niciun an măcar învechite. Două fete și un băiat sau trei fete? Trei fete sunt aici. Și asta e tunelul. Uite de ce chiar tunel. Uite mai frate cât de lung e, uite ce e aici. Și aici în dreapta mea e plin de scene, da? Scene de luptă, scene. Cu care, cu bătălii, uite aici cum soldații cu sulițele în mână, cu lăncile în mână. Acolo iar un mare luptător, uite acolo unul trage cu arc, unde deasupra. Toți au umbrele, uite, toți au umbrele. Cineva le zice, ăștia de jos dețin umbrelele. Ăștia de sus. Dar oare câți oameni au fost în secolul XII în Cambodgia? Uite ce scut fain are tipul ăsta. Ăștia trag la arc sau au ceva unelte aici care nu pot da seama ce sunt. Au și săbii pe săbii, acum săbile le recunoaștem, uite, un pumnal, ceva topor pare a fi, lungi, uite lungi. Acolo iar un animal foarte interesant, uite acolo cu piciorul roșu, vedeți? Pare a fi ceva pasăre mare, imensă, uite și pe ea călărește un alt luptător. Nu poți să-ți imaginezi ce aici, câtă muncă a fost aici, nu înțelegi. Și dacă greșea un om, oare ce se întâmpla aici? Aia nu. Făceau tot zidul de la zero sau înlocuiau doar acel cub, acel bolovan. Ei, Doamne, ce-a fost aici? Câtă muncă. Uite cum lucește calul ăsta pe care toată lumea a pus mâna. Da, asta chiar lucește. E fin. În schimb, ăștia alți care încă nu au fost mângâiați destul, încă nu lucesc. Uite, ăsta l-a mângâiat lumea. Uite ce fain are nasul. Uite acolo ce detalii pe nasul lui. Aici e liniște aici, ce bine că am prins așa fără turiști eu pe aleile astea laterale. Mă bucur eu aici în liniște de complexitatea acestui templu. Hai să continuăm puțin pe aici, să mergem un pic până în capăt. Ce tare ar fi să mă duc eu acum prin păduri pe la noi, pe țară, pe undeva și să descoper așa ceva. Sau măcar de 100 de ori mai mic să fie. Fai mă frate, fai, impunător.
Impunător. Uite aici ce detalii la piatrele deasupra stâlpul de susținere. Uite acolo detalii. Uite, sus s-a mai filtrat apă de-a lungul anilor, vă dați seama, 800 de ani. Sandalele mele mai scot câte un sunet, îmi pare rău. Uite, încă un ficior fain aici, toată lumea lumea de ăsta. Aici este o scenă foarte pipăită, văd că. Vedeți? Un cal de luptă, un luptător acolo într-o poziție șmecheră, un cal, doi cai de fapt. Aici nu știu ce să fac, ce rost stau băieții ăștia, doar să țină umbră la luptător. Dar toți sunt cu picioarele foarte desfăcute, foarte de parcă toți zboară așa, așa echilibru au toți în cadrele astea. Aici un leu cu armură și pe spatele armură și roțile de care, superbe roțile de care. Urmând un pas și am ajuns aici în punctul lateral și am întâlnit-o pe surioara și pe cealaltă surioară. Dar cum a fost până acum? Fain, am prins să cu partea asta. Da? Uite, ce fain că aici nu-i nimeni pe alele astea, uite ce fain e, liber. Și aici bate soarele chiar la fix, uite, dacă doriți poză în ușa asta sau undeva. Uite ce fain bate soarele, vedeți? Și încă nu-i foarte cald. E cald? Păi, dar încă nu e foarte cald. Cum arată? Superb. Cum să nu? Dacă prinzi așa, uite. Clădirea asta acolo principală pare a fi imensă. Vedeți ce mic e un om. Pare că aceleași fete stau pe toate columnele astea înconjurătoare. Nu înțeleg cum au făcut ei sculpturile alea, uite, din piatră. Aici alte fete, sau zeițe sau ce-or fi ele. Amen, e impunător. Iar aici sunt scările ce duc spre templul principal, dar se pare că s-a închis. Acolo nu este permis accesul. 知道真的是甜的，就是有的人看到这个心里一样漂亮，但是摸的话要摸两边，不要摸一边。如果摸一边是一边大。 Și cel puțin bate vântul aici un pic. 过来的。 Simțim un pic de briză. To the Thai border. Ne-au tras de mânecă, deci ne-au nebunit de cap. Ce mi s-a părut tare a fost total pe stradă la Dortmund și încerca să-i vândă unei tipe, nu mai știu ce biscuiței ceva și zice, cum 150.000 pachet, nu știu ce, uite că e
Uite-mă, dragilor, aici încă este boxea pe aici, încă vedeți? Ceva oxid pare a fi folosit aici pe tavanul acestei încăperi. Poate ne mai întâlnim pe drum. Noi luăm din loc ca să ajungem pe deja cu totul mai topit. Am cunoscut doi românași pe aici, frumoși din București. Descurcăreți, am mai învățat de la ei una alta. Așa încet vom face ieșirea, pentru că s-a făcut ora 7. N-am filmat chiar tot ce am văzut, pentru că am vrut să mă bucur și eu, v-am zis, de momentele astea. Și vom merge spre următorul templu, nu știu care va fi, dar ne așteaptă Domnul cu tuk-tukul și mergem să vedem altceva. Aici e foarte fain, foarte, foarte fain. Încă s-a păstrat culoarea chiar ireal de fain. Nu vine să cred cum au reușit. Sper că se va uita cineva la logo ăsta, nu-l filmez degeaba. Uite ce cadru fain aici. Dragilor de la Angkor Wat, mulțumesc că m-ați urmărit. Poate fac o încheiere mai frumoasă decât asta, dar o pun aici să fie, să știți că am bucurat de momentele astea pe aici, prin sălbăticie și temple și tot ce ține de istoria acestei mari țări, Cambodgia. Plin de turiști, căldura începe să fie de la insuportabilă, chiar dacă e 7 dimineața. Nu ai ce să mă iei, asta e lumea, asta aici, deci mă simt ca în junglă, deci o umiditate de numai. Turiștii nu sunt obositori, că totuși e mare spațiu și se dispersează ei așa, dispar, are pe unde vrea. Aici e zona cu tavanele vopsite, încă vedeți. Asta va fi drumul spre poarta principală. Acolo în spatele meu undeva, da? Dar se umple de turiști, dacă noi vom părăsi frumos incinta. Ce a fost fain, a fost fain. Ce e fain nu durează foarte mult. Eu m-am bucurat, mi-a prins bine, toată lumea vede de la stă jos. Toți turiștii s-au așezat care pe unde poate din cauza căldurii. Trebuie să aștept pe Dana și pe Alisa, da, să zic Larisa. Și încet, încet, cu treabă bună, mergem spre următorul templu. Vai, ce bine bate vântul aici. Am revenit aici de unde am început, de pe aceste, să zic, laterale. He decided to die by himself because he was, the teacher and the grandfather of all of them. So being a teacher, being a grandfather, he didn't want to see someone lost, someone win. He didn't want to see everyone fighting. And then they create their own capitals. They create their own capital. And then Da, dragilor, al doilea templu sau al treilea probabil de astăzi va fi Tomb Raider, templul unde s-a filmat acel film. Ia să văd un pic dacă îmi găsesc eu fetele. Între timp turiști vin, turiști pleacă, că de la multă lume au plecat. S-a schimbat deja temperatura foarte tare și toată lumea începe să încearcă și reușesc să părăsească, desigur. No, Angkor Wat, să ne vedem cu bine. Poate mai venim în viața asta pe aici. Cine știe ce ne rezervă viitorul sau prin ce țări mai ajungem. Da, trebuie să mă duc și în țară, să mai pozez și de acolo puțin câteva vloguri. Avem o țară faină. Este foarte diferit, nu se compară cu asta, desigur. Nici în bine, nici în rău. Dar fain să mai ieși în țară, să mai vezi și alte teritorii, alte culturi, alte civilizații. Deci din Angkor Wat. Dragilor, chiar mulțumesc că m-ați urmărit. Nu uitați de comentarii.